Urmează 1 mai și odată cu el se declară deschis sezonul grătarelor. Și pentru că niciun grătar nu este complet fără mici, astăzi vreau să vă prezint rețeta mea de pastă de mici. Nu se face deloc greu, este foarte gustoasă și aromată. Vreți să faceți și voi cei mai buni mici la voi acasă? Atunci urmăriți această rețetă. O să vă placă. Ca ingrediente vom avea nevoie de 1 kg de ceafă de vită, 1 kg de fleică de vită sau burtă de vită, 1 kg de pulpă de berbec, 60 de grame de usturoi, 15 grame de bicarbonat de sodiu, 750 de ml de supă de oase și condimente, chimion, coriandru, boia dulce, cimbru, sare celtică și enibahar. Rețeta de pastă de mici nu este una grea, însă trebuie să știți ce carne să cumpărați. Mergeți la măcelărie și cereți ceafă de vită sau fleică de vită sau o combinație dintre cele două, așa cum am și eu aici. Pe lângă asta mai cereți și pulpă de berbec. Dacă berbecul nu este pe gustul vostru, puteți înlocui carnea de berbec cu carne de porc. Pentru a amesteca carnea veți avea nevoie de un mixer cu bol destul de încăpător sau de un castron foarte mare. Vom începe prin a pune carnea. Am aici carnea de berbec, fleica de vită și ceafa de vită. Un alt ingredient foarte important este supa de oase. Am aici supă de oase foarte bine răcită și puteți vedea ce textură are. Este ca un jeleu foarte bine închegat, ca o piftie mai bine spus, și își păstrează foarte bine forma. Voi începe acum să amestec carnea la viteză mică și voi adăuga supa de oase puțin câte puțin. Pentru fiecare kilogram de carne veți avea nevoie de aproximativ 200-250 de ml de supă de oase. Supa trebuie să fie neapărat rece. Dacă nu vreți să folosiți supă, puteți pune și apă sau chiar apă cu gheață. Folosind totuși supă, micii vor fi mult mai gustoși. După ce ați adăugat toată supa de vită, mai mixați carnea pentru încă 5 minute la viteză mică. După cum v-am spus, dacă nu aveți mixer, puneți totul în castron și frământați foarte bine cu mâinile ca la cozonac. Carnea arată ca o pastă de mici, puteți să vedeți cum și-a schimbat consistența și asta este ceea ce ne dorim. Voi adăuga acum condimentele și de la început vă spun că puteți pune mai mult sau mai puțin din fiecare în funcție de gustul vostru. Voi începe cu chimionul. Toate aceste condimente se găsesc pe jamilaShop.ro și le puteți cumpăra de acolo pentru cea mai bună rețetă de pastă de mici. Chimionul este un condiment destul de puternic, așa că nu puneți prea mult și neapărat nu puneți chimen. Chimenul și chimionul nu sunt același lucru, sunt două condimente diferite cu gust diferit, iar la mici avem nevoie de chimion, nu de chimen. La 3 kg de carne eu pun cam o linguriță rasă. Și din coriandru voi pune tot o linguriță rasă. Cimbru puteți pune o cantitate mai mare pentru că micii sunt foarte buni cu cimbru, cam o linguriță pentru fiecare kilogram de carne. Am 3 kg de carne, deci cam 3 lingurițe. Boia voi pune cam 2 lingurițe. Țineți minte că am totuși 3 kg de carne. Enibaharul este foarte puternic, așa că voi pune cam un sfert de linguriță. Dacă doriți, puteți pune și un pic mai mult. Urmează acum și sarea și eu folosesc sare celtică, iar pentru început voi pune cam 2 lingurițe de sare. Voi gusta la final și voi vedea dacă mai este nevoie de sare. Voi adăuga și bicarbonatul, 5 grame pentru fiecare kilogram de carne. Voi amesteca acum pentru încă 5-10 minute, cât să răspândesc foarte bine toate condimentele. După ce am amestecat foarte bine și condimentele, va trebui să pun carnea la frigider pentru 3-4 ore, dar o puteți lăsa și peste noapte. Carnea s-a odihnit foarte bine în frigider, voi răzui acum usturoiul în puțină supă de oase încălzită, aproximativ 200 de ml de supă caldă, cât să ne ardă puțin la deget. Amestec bine și las usturoiul la infuzat aproximativ un sfert de oră. După un sfert de oră voi strecura usturoiul și voi pune doar zeama cu aroma minunată. Voi adăuga și puțin piper, aproximativ o linguriță și jumătate, și voi amesteca din nou totul pentru aproximativ 10 minute. În acest moment, pasta de mici este gata.
Tot ce mai trebuie să faceți acum sunt două lucruri. Primul ar fi să luați o bucățică mică din această pastă, să o puneți la prăjit și să o gustați. Asta pentru a vedea dacă aveți suficiente condimente și mai ales suficientă sare și usturoi. Dacă este nevoie de ceva, mai puteți adăuga. Iar după ce sunteți mulțumiți de gust, lăsați peste noapte această pastă la frigider. A doua zi puteți forma micii și puteți pune pe grătar. Asta voi face și eu, voi lăsa pasta de mici peste noapte la frigider și vom reveni mâine pentru a-i prăji. După ce am lăsat carnea de mici peste noapte, am pus-o într-un poș, asta pentru a modela micii, pentru a le da formă. Bineînțeles că puteți lua din pasta de mici cu mâinile ude și să modelați cilindri. Voi face mici destul de lungi, pentru că ei se strâng destul de mult la grătar, de aici și denumirea de mititei. Îi tai cu un cuțit și modelez ușor la capete. Mai puteți modela micii și folosind mașina de tocat carne cu accesoriul pentru cârnați. După ce am modelat micii, voi merge cu ei la grătar. Bineînțeles că am încins foarte bine grătarul înainte să fie numai bun pentru a frige micii. Pentru a frige micii pe grătar, mi-am umezit mâinile deja cu puțină apă. Pun micii pe grătar și voi lăsa pentru câteva minute fără să-i mișc. Vreau să capete o crustă aurie înainte de a-i întoarce. Grătarul trebuie să fie bine încins, însă prăjiți micii la foc mediu. Dacă focul este prea mare, micii pot rămâne cruzi în interior. Întoarceți constant până când micii sunt frumos rumeniți pe toate părțile. Când sunt gata, îi scoateți și puneți următoarea tranșă. Depinde doar de voi câți mici vreți să mâncați. Dragii mei, cam așa arată micii imediat ce au fost scoși de pe grătar. Sunt bine rumeniți, foarte gustoși și foarte suculenți. Dar nu mă credeți pe cuvânt, haideți să vedem împreună cât de bine arată când rup un mic, cât este de suculent și cât de frumos s-a rumenit. Este numai bun de mâncat cu muștar ușor picant. Și aceasta a fost rețeta mea de pastă de mici făcută în casă. Nu este o rețetă grea, este foarte gustoasă și foarte aromată. Pentru că facem această rețetă de pastă de mici în casă, putem controla foarte ușor ingredientele și putem pune condimentele noastre preferate. Am făcut o cantitate mare de pastă de mici, suficientă pentru foarte multe grătare. Sper din suflet să vă placă și vouă rețeta, să o încercați de 1 mai, dar nu numai, și să vă bucurați de ea împreună cu întreaga familie. La revedere!